Salutăm enduriștii și nu numai. Avem aici pe masă un sistem care compune power valve la motoarele de 300, 250 și nu numai. Sunt 3 pași simpli și sfinți care trebuie respectați la montarea sistemului de power valve. 1. Curățarea în întregime și la perfecție. Muncă de chinez bătrân, însă rezultatul va fi pe măsură. 2. La mână, trebuie să eliminăm confuzia pe care mulți o avem referitor la reglajul power valve-ului. Mulți încă credeți că power valve-ul se reglează din acel șurub de pe carterul motorului. Într-adevăr, și acela este un reglaj, însă acel reglaj determină timpul la care se deschide sistemul de power valve, adică mai repede sau mai târziu. Însă, adevăratul reglaj al power valve-ului se efectuează acum, la montare. Cu ajutorul unui șubler, într-adevăr există și un dispozitiv special, însă eu mă descurc cu un șubler, se determină poziția maximă pe închis a sistemului power valve-ului, iar în acest fel ne asigurăm că power valve-ul nostru funcționează corect în parametri, exact așa cum ar trebui să funcționeze, nu avem lag, nu avem prea multă putere sus, iar jos deloc și invers. Așa că, dacă vreți ca motorul dumneavoastră să funcționeze corect, prima dată vă informați, puneți mâna pe carte, puneți mâna pe forumuri, puneți mâna pe documentația KTM, iar mai apoi vă apucați de muncă. Vă salut și vă pup!